În situl arheologic de la Cristian 1, sit despre care v-am vorbit ultima dată, legat de masca de lut de acolo, sit care se datează undeva la 6300 înainte de Hristos și este unul dintre cele mai vechi situri din Europa ale neoliticilor, veniți în migrație dinspre Orient. Pe lângă această mască, unică în Europa cel puțin, s-a descoperit în câmpul ritualic realizat de neolitici pentru a-și venera divinitățile. Într-una dintre gropi s-a descoperit acest vas, care la rândul lui este nu mai este unic precum masca în Europa, ci este cel mai vechi vas ceramic cu două guri de alimentare, da, existent până la ora actuală, cel puțin în Europa. Vasele cu mai multe guri, 2, 3, 4 de alimentare se găsesc în, odată cu neoliticul, doar neoliticii sunt primii care realizează vase ceramice. Ei bine, vase a căror întrebuințare este foarte greu de bănuit, da? Pentru că nu, pentru a folosi un astfel de vas îți trebuie gura de alimentare și de folosire, nu mai multe. Ei bine, dar prin acest vas descoperit la Cristian 1, se pare că s-a dezlegat o parte din misterul folosirii acestui tip de vas, ca un vas ritualic, în care, prin gurile două, acum, la cel mai vechi sunt două, dar la următoarele sunt, v-am spus, și două, trei, patru guri, da? Se pare că se amesteca un lichid, da? Care devenea cu puteri magice, doar prin amestecul în acest tip de vase, deci un amestec independent, în același timp turnat din două părți lichidul și care avea drept rezultat o nouă substanță care avea cine știe ce puteri magice. Ei bine, în acest caz se rezolvă și răspunsul la cine știe ce puteri. De ce? Pentru că noi când l-am descoperit, când am început curățarea lui, în interior s-a observat până la jumătatea vasului că are o depunere neagră, foarte închisă la culoare, o depunere care pe alocuri s-a desprins de-a lungul timpului de peretele din lut ars, dar vizibilă această depunere. Ei bine, analiza făcută la Universitatea Valahia din Târgoviște de cercetători de acolo analiza chimică a unor prelevări din interiorul vasului, din această culoare neagră pe care am descoperit-o, nu? Au dus la o concluzie pentru noi, pentru arheologi, uimitoare. De ce? Fiindcă s-a constatat că este vorba despre un produs sintetic. Deci nu este un lichid prelevat
direct din natură, ci realizat prin amestecul a cel puțin două componente diferite, dacă nu chiar mai multe, prelevate, sigur, din natură. Deci este o vopsea. Da? O vopsea realizată intenționat, nu prelevată, da, din natură, ci prin un proces chimic. Da? E bine, până acum s-a tot vorbit, din paleolitic începând, despre folosirea acestor vopsele, nu pentru că știți bine, odată cu după 20.000 înainte de Hristos, nu mai ales în vremea Magdalenianului și altor culturi paleolitice, se pictează pereții peșterilor și, în fine, nu numai pereții, ci și unele piese, da, cu astfel, cu vopsele, realizate, sigur, din prelevarea unor elemente naturale, da. Dar aici avem pentru prima dată dovada că se fabricau aceste vopsele în procese considerate în mod cert ritualice și mai mult ca sigur că vopseaua de aici, sigur, în vechime nu știm dacă avea culoarea neagră, dar precipitatul care a rămas pe margini după ce au dispărut vaporii, nu a rămas închis la culoare, dar culoarea ei nu putem spune care va fi fost, dar e clar o vopsea, da? Ea a fost depozitată în acest vas și depus mai apoi ritualic într-o groapă pentru a satisface relația între om și divinitate sau pentru a solicita ceva, n-avem de unde să știm alte amănunte, ar fi speculații alte amănunte. Dar important este că, iată, s-a descoperit că, într-adevăr, oamenii foloseau aceste vopsele și, sigur că, aici fiind vorba direct de om și divinitate, se poate ca aceste vopsele să fie folosite pentru pictarea trupului sau altor elemente folosite în aceste jocuri religioase, dacă vreți, în aceste procesualități sau procese religioase.